Aș vrea, Doamne, ca mâna Ta binecuvântată să fie peste ea, Doamne. Tu
să păzești, Doamne, de primejdii, să păzești de accidente, Doamne, să păzești de bolile secolului, Doamne, să păzești de durerele, Doamne, Dumnezeule, să păzești de foc, de cutremuri și de apă, Doamne. Doamne Dumnezeule, eu știu că Tu ești acela care lași binecuvântare, Doamne, și aș vrea ca binecuvântare pe care Tu l-ai în seara aceasta, Doamne Dumnezeu, să o poartă toată viața, Doamne, să fie păzită și ocrotită de brațul Tău puternic, Doamne. Doamne Dumnezeu, oștirilor, Te rog să dai înțelepciune că va trece la școală, Doamne, să-i dai pricepere, Doamne, să fie cap și nu coadă, Doamne. Te rog, Tatăl din cerul, că va crește mare, ajută, Doamne, să Te aleagă pe Tine, Doamne, să fie o fică a Sionului, Doamne, să fie un copil al Tău, Doamne, să fie o slujitoare și un vas de lucru în casa Ta, Doamne. Dumnezeule mare, Tu poți să lucrezi. Noi cerem toate lucrurile în numele Domnului Iisus Hristos și îți mulțumim că ne-a spus, Doamne. Vă rog, Tatăl din ceruri, în clipa de față pentru mama, lui Maria, Doamne, ca Tu să binecuvintezi. Dacă prin naștere, Doamne, Doamne, Te-a întristat, Doamne, Te rog frumos să o ierți, Doamne, dacă rămas urme de la sarcele, Doamne, la naștere, dacă sunt de boală sunt ceva, Doamne, Te rog atinge-ne și vindeca, pentru că Tu ești Dumnezeul vindecării și noi îți mulțumim că vei face lucrul acesta, Doamne, Te rog să-i ai putere, Doamne, ca să o crească de Manuela, Doamne, în spiritul creștin, Doamne, să dea învățături, Doamne, atunci când îi va fi greu, Doamne, când în mes de noapte, Doamne, ajută, Doamne, cu dragoste să se îngrijească de mâneori și de celălalt copii, Doamne, pe care îi vei da, Doamne. Îți mulțumim că vei face lucrul acesta. Binecuvintează pe Tatăl, Doamne. Te rog să-L ajut să fie un preot în casa Lui, Doamne. Te rog să-i dai putere de muncă, să binecuvintezi munca, să binecuvintezi locul de muncă, să binecuvintezi banii pe care îi câștigă, Doamne, să fie folosit pentru întreținerea familiei, pentru lucrarea Ta, Doamne. Te rog să-i dai sănătate, Doamne, și să-i dai putere, Doamne, să-ți crească copiii în supunere și ascultare de cuvântul Tău, Bunului Tatăl în cer, Emanuel împreună cu familia ei, cu toți ceilalți copii care sunt în seara aceasta aici, cu toate familiile, Doamne, am vrea în ziua că Tu vei veni de norile cerului, de norile slavă să ții biserica, am vrea cu toți împreună să fim în ziua aceea de astea și îți mulțumim că le vei ajuta și le vei da putere, Doamne, în credință pe Emanuel împreună sunt Tău, Doamne, și binecuvântarea Ta să fie peste ea, Doamne, pentru toate te lăudăm și te preamărim în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Amin. În cel ce ești din veșnicie, în veșnicie, vinul în vecii vecilor. Dumnezeule Tată, în această seară vin să-ți mulțumesc Ție, Dumnezeule Tată, pentru bunătatea Ta care ți-ai ajutat în păzată față de noi, pentru dragostea Ta și pentru harul Tău pe care revești în fiecare zi față de noi, Dumnezeule Tată. În această seară vin să-ți mulțumesc, Dumnezeule Tată, că Tu ai revărsat binecuvântarea Ta peste Emanuela, Dumnezeule Tată. Îți mulțumesc pentru mădularele sănătoase pe care îi le-ai dăruit, Dumnezeule Tată. N-avem cuvinte de ajuns de a-ți mulțumi, Dumnezeule Tată. Te rugăm să binecuvântești soția mea, Dumnezeule Tată, cu înțelepciune, cu pace, cu liniște, cu dragoste, Dumnezeule Tată. Te rugăm să binecuvântești și ceilalți copii, Dumnezeule Tată. Îți mulțumim pentru toate, pentru bunătatea Ta care Ți-o înnoiește în fiecare zi față de noi, Dumnezeule Tată. De multe ori nu merităm ceea ce Tu ne dai, dar îți mulțumim Ție, Dumnezeule Tată. Te rugăm să rămâi Tu în continuare față, cu noi, cu întreaga familie și în toate numele Tău să fie lăudat de acum și în vecii vecilor. Amin.